că din primăvară asta s-ar apuca de asfaltat sau de destea, că nu cred. Trebuie să-și... să oprești la... E simpatic omul ăsta. Ia, figur. Au multă treabă ordenit cu el. Te comentează, că ne citește acolo, cum trebuie, că nu știu cum, că... Bine, că bag el. Da, e de treabă. Dar aici s-a construit casa asta, ce erau cărămizi. Ia lui frate s-o lăsat. Vai mă, ce e aici? Șanțurile alea nu le puteam trece aici, trecam. Nu puteam să trec. Prea joasă, aia e problema, că sunt mândulea nu e problemă criminală. Știi? Dar nu știu când treceam pe de aici. Într-o oră ajungeam la voi. Nu. Nici așa. Ce ai avut dreptate? Nici o șansă n-aveam când zic să fiu la voi. Nu, ce aici? Trebuia să mă întorc înapoi. Vai! Mașina mea n-avea cum să treacă. Și în jos, stă așa. Ce? Și în jos. Pantaloni. Și uitați vreo lui pantaloni. Cum ce aruncă oamenii cu noi în râpa aia. E nebuniți. Că altul are vie în râpa aia. Fiecare, nu? Și este și pot în râpa asta, eu nu știu. Punte, unde? Ce punte? Au fost eu nu știu ce, am trecut pe aici. Cred că n-am trecut puntea. E scurs. Vai, ce dezastru. Și la noi și la voi e dezastru. Să vezi și pe strada acolo, pe insulă. Eu. Mereu n-am internet. Merem, o să fac. Acolo în casa albastră cine stă? Nu stă nimeni. Cumpărată. De-aia bătrânească de chiar. E pământ mult acolo, cu vie în spate. Păi, dar pe ce trebuie să cumpere când vezi străzile? Trebuie să ai gipan aici. Ele astea șanțurile ce-o tras apa sau canalizare sau ce? Tranșamente de canalizare. De s-au lăsat așa. Ai făcut Alexandra cafeaua? Nu n-am băut. Am făcut eu. Am trebuie să mai iau. Bagi în curte, ce mizerie le faci la tine, ăștia scopalor. La Dunca, vă și acum trăiește.